Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, onorat public, bună seara! Îmi pare foarte bine să ne reîntâlnim din nou la cenat în Catedrala frumoasă a Sfântului Gherard, numele Sfântului Gherard, și să ascultăm de data asta muzică pentru alămuri. Concertul a început cu o lucrare pentru două trompete de marele compozitor al Renașterii și a Barocului, Antonio Vivaldi. Este o lucrare originală pentru două trompete, deci vedeți cât de bine cântau trompetiștii deja cu 400 de ani în urmă. Acum, eu zic că și copiii noștri cântă la fel de bine, toate că ai noștri sunt mai evoluați tehnic, au instrumente mai bune, mai evoluate, moderne. Dar călătoria noastră în lumea muzicii va continua și ne transferăm în timp, vom călători în timp, în altă perioadă, în perioada romantismului. Perioada romantismului era deja mult mai evoluată din punct de vedere ale sonorităților și ale compozițiilor pe care le scriau compozitorii din romantism. Propunem spre audiție concertul pentru trombon și orchestră de Nicolae Rimski-Korsakov, compozitor rus din perioada în sfârșitul secolului XIX, este unul dintre remarcabilii compozitori care a pus bazele orchestrației, stilului de orchestrație, după care au lucrat și Tchaikovsky, și Mussorgsky, și deci mulți compozitori ruși se bazează sau se exemplifică din modelul de orchestrație a marelui Rimski-Korsakov. Rimski-Korsakov a fost, de fapt, ofițer de marină și fiind muzician și compozitor, a fost numit inspector general al muzicilor militare a Rusiei. Rusia întotdeauna a fost mare și avea la dispoziție multe orchestre. El a fost cel care a reorganizat și a revăzut repertoriul militar, repertoriul orchestrelor militare și, bineînțeles, a scos în evidență și alte instrumente precum cornul, trombonul, tuba, instrumente de alămuri care până la el au fost cumva în umbra altor instrumente care erau mai des folosite ca și instrumente solistice. Deci, propunem spre ascultare concertul pentru trombon și orchestră de Nicolae Andreevich Rimski-Korsakov, interpret Andrei Mihăiescu, anul 2, clasa profesorului Dijmărescu, Bogdan, profesor asociat, iar cei care au cântat la trompetă Antonio Vivaldi au fost absolvenții a anului ăsta universitar, Maria Vodovozova și Florin Solonca. Și sunt de la clasa mea. Andrei, te rog. Thank you.
Să spunem că trompetele la care au cântat Maria și Florin sunt trompete micuțe. Da? Acum trecem la o altă perioadă stilistică, intrăm într-o altă perioadă, în perioada începutului secolului 20 și un mare reprezentant al acestei perioade este Eugène Beauchamp, compozitor francez care a scris foarte mult pentru instrumentele de lamă, dar în special pentru trompetă. A scris două capricii, a scris un dialog, a scris o lucrare care se numește Rustic. Aici o să o invităm pe imediat, o să o rugăm pe Andreea Caba, de la clasa profesorului asociat Corneliu Meici, să ne prezinte capriciul numărul 1, care este o lucrare reprezentativă. Aici trompeta este pusă într-o lumină extraordinar de avantajoasă. Deja, la începutul secolului 20, trompeta avea o pondere importantă în activitatea solistică a tuturor instrumentelor și, în general, în activitatea solistică instrumentală și s-au scris foarte, foarte multe lucrări. Vorbim de Băța pentru că este un reprezentant al marcant, al școlii componistice franceze, dar au scris americani, au scris nemții, au scris englezi. Foarte multă muzică a început să se scrie practic în toate țările.
sunt în repertoriu de aici încolo, a început să se dezvolte vertiginos. Și acum, noi, la începutul secolului 21, la 100 de ani distanță, avem un repertoriu extraordinar de variat și extraordinar de mare. Deci, asta înseamnă că trompeta, sau în general instrumentele de aramă, au o importanță destul, dar nu zic destul, n-am folosit cuvinte potrivit, au o importanță mare în activitatea solistică, în repertoriul solistic instrumental. O rugăm pe Andreea Caba să vină împreună cu Victor Pârău, asistent universitar, corepetitor la toate clasele de instrument de la facultatea noastră de muzică, pentru că el este cel mai solicitat corepetitor, pentru că este cel mai bun. Și mulțumim pentru asta. Vă rog frumos!
după genul de muzică descriptivă, pentru că eu cred că dumneavoastră ați reușit să aveți o imagine muzicală destul de concretă, un peisaj, un dans, un dialog între personaje pe care, muzica pe care Andrei a interpretat-o foarte frumos, acompaniată de profesorul Victor Pârău. Se va interpreta o altă piesă, deja de la mijlocul secolului 20. Iar piesa asta care urmează, ea nu face parte din muzica modernă, practic. Este scrisă de un compozitor american de origine armeană, Alan Hovanes, compozitor cu foarte multe lucrări scrise, cu listă mare de lucrări publicate, scrise, cântate. El s-a adresat mai degrabă genului religios de muzică. Piesa se numește Rugăciune pentru Saint Gregory. Este o piesă extraordinar de plină de spirit, de spirit, cu spiritul religios în linia melodică pe care o vom auzi și în acompaniament. În original, piesa a fost scrisă pentru trompetă și orgă, iar dat fiind faptul că sosacolul la orgă e foarte rece, am zis să o cântăm cu piano. Fiind faptul că piano îl avem aici, e mai bine. Această piesă este dedicată unei stări de spirit, să zic așa. Este dedicată și se adresează unei stări de spirit pe care și interpretul, dar și publicul o are atunci când ascultăm această piesă. E foarte important, linia melodică este, melodia este foarte simplă, ca și o rugăciune simplă. Însă interpretarea și toată puterea asta sufletească a celui care interpretează și tot spiritualismul care este înăuntru linii melodice ajunge foarte ușor la inimile celor care ascultă și sper că Maria Pavlov, studentă la anul 3, acompaniată de domnul profesor Victor Pârău, vor transmite această stare de spirit și de suflet către dumneavoastră, către public. Vă rog frumos!
Și ultimul, sau ultima solistă din concertul din seara asta este Maria Vodovozova, care ne va interpreta o piesă dintr-o suită mai mare de Claude Bolling, iarăși un compozitor și un pianist de jazz francez. Eu cred că nu se va supăra nimeni dacă se va cânta o muzică puțin mai lejeră, nu neapărat cu greutate spirituală. Nu s-a auzit acuma? S-a auzit? Claude Bolling, pianist, compozitor, dirijor, a colaborat la orice importante studio de radio din Paris și a fost un compozitor care a dedicat multe muzică de sunată în sfârșit. Thank you.
Lorenzo Ronca s-a ocupat de toată partea cuplurilor, dar lui voie sau un loc foarte frumos să prezinte ce vă cânta. Bună seara! Prima colindă pe care o vom interpreta, brasul nostru, care are și un nume, Academica Brass, se numește Joy to the World.
Ultima colindă pe care vom interpreta se numește Jack the Horse. Toți sunt aici, dacă îmi permiteți, vă rog frumos să-i mai prezint o dată, de la dreapta la stânga, de la stânga la începem cu fetele. Maria Vodovozova, anul 4. Andrei Mihaiescu, anul 2. Da. Ștefan Neamț, anul 2. Peste cu instrumentele mari nu-i cunosc chiar așa bine. Andreea Cava, anul 3. Maria Pavlo, anul 3. Florin Solonca, anul 4. În cazul ăsta nu o să-i mai împart cine și la cine față. O să spun că sunt foarte mândru că toți ei sunt studenți la secția de alămuri a Facultății de Muzică și Teatru de la Timișoara și sunt niște instrumentiști în devenire, foarte serioși și eu cred că ei vor reuși în carieră lor muzicală. Pentru asta merită niște aplauze mai puternice. Domnul profesor Victor Părău, care a fost alături de noi și este și suferă toate frigurile și toate înghețurile și toate disconforturile împreună cu noi și îi mulțumim foarte frumos pentru asta. Dânsul este un tânăr profesor, doctor, și eu cred că este unul dintre cei mai buni, dacă nu cel mai bun, corepetitor de la Facultatea de Muzică și la Liceul de Muzică. Pentru că eu, de exemplu, noi lucrăm împreună de câțiva ani. Bun. Eu, de exemplu, dacă șefii de la noi la facultate o să-l ia de la clasă pe la mine, mă supăr pe șef. Și iau pe Victor. Așa că îl mulțumim foarte, foarte frumos. Bravi!
fost dorit. Lightly? Lightly atunci să fie.